studii superioare de licență și integrate ciclul 1 și ciclul 2, cei interesați de procesul de admitere pot găsi toată informația, inclusiv ghid de înscriere online, oferta educațională a noastră, care din start vreau să spun că este una variată. În anul acesta se propun 500 de locuri cu finanțare de la bugetul de stat și 628 de locuri pe bază de contract pentru cetățenii Republicii Moldova la 3 programe de studii integrate, medicină, farmacie și stomatologie, precum și la 5 programe de studii superioare de licență, tehnologie radiologică, optometrie, sănătate publică, asistență medicală generală și fiziokinetoterapie și reabilitare. Suplimentar menționez că sunt disponibile 10 locuri cu finanțare de la bugetul de stat și 47 de locuri cu finanțare din cont propriu pe bază de contract la studii superioare ciclul 2, studii de master la specialitățile nutriție umană, sănătate mentală publică, tehnologii moleculare în sănătate și avem disponibile 25 de locuri pe bază de contract la programul de master managementul sănătății publice. Toți candidații își pot lua aici informații despre calendarul admiterii, despre taxele de studii care sunt valabile pentru anul curent 2023-2024. De asemenea, pot găsi informațiile de contact a Comisiei de Admitere pentru a lua întotdeauna la orice oră legătura cu Comisia și a obține răspuns la toate întrebările lor. Platforma e-admitere. Pentru cei care sunt interesați să depună dosarele online, este accesibilă platforma e-admitere usmf.md, care presupune mai întâi înregistrarea. Este vorba de crearea unui profil, unui cont personalizat pentru depunerea actelor de studii. După înregistrare, candidații își activează profilul personal prin opțiunea autentificare. Își fac autentificare, după care urmează etapele succesive de completare a cererii electronice de concurs, atașarea actelor scanate, se recomandă atașarea actelor în format PPT sau SPEC. Aici, dacă am vorbit despre acte, trebuie să menționez că dosarul de concurs, în principiu, este format dintr-un număr destul de mic de acte obligatorii. Este vorba de diploma de studii, actul de studii, fie diplomă de bacalaureat, diplomă de colegiu de medicină, diplomă de licență sau atestat de studii medii de cultură generală, în original și copie, buletinul de identitate al candidatului original, copie și, pentru cei care doresc din start să depună actele în original, 4 poze, 3 pe 4 cm. Alte acte obligatorii nu sunt incluse în dosarul de concurs. Totodată, candidații care pot beneficia de înscriere la categoriile speciale de concurs trebuie să verifice informația care este inclusă pe site pentru a-și forma un set opțional de acte în scopul înscrierii la categoria de 15%, o categorie de concurs care include numai puțin de 9 tipuri de candidați care pot beneficia de concurs la aceste locuri. După ce se formează dosarul electronic, se atașează actele, dosarul se expediază către Comisia de Admitere, unde este procesat și, dacă este bine, timp de 48 de ore maxim, candidații primesc în poșta electronică informația despre validarea dosarului și despre înscrierea la concursul de admitere. Referitor la depunerea în original, țin să repet că candidații pot depune actele încă în prima perioadă de depunere a dosarelor la USMF Nicolae Testemițanu, în original. Nu este obligator să se prezinte în partea a doua de depunere. Cei care doresc să facă studiile doar la USMF Nicolae Testemițanu sunt chemați și noi sperăm că vor fi mulți acești candidați care să-și depună din start actele în original la universitatea noastră. Dacă vorbim din punct de vedere cronologic, cum derulează procesul, am spus că de astăzi până pe 31 iulie inclusiv pot fi depuse dosarele de concurs ale candidaților. Pe data de 1 august, la sfârșitul zilei, vor fi afișate pe site-ul usmf.md rezultatele concursului intermediar de admitere,
În perioada 2-4 august, cei care au participat inițial la concurs în bază de copii sunt chemați de către noi să aducă originalele actelor de studii la universitate și pe data de 7 august 2023 vor fi făcute publice rezultatele finale ale concursului de admitere. Dacă vor exista locuri neacoperite la anumite specialități, se va anunța o sesiune suplimentară de concurs în perioada 8-12 august 2023, totodată cei care vor promova concursul de admitere în sesiunea de bază la universitatea noastră vor trebui să plătească taxele de studii și să încheie contractele la locurile pe bază de contract în perioada 8-18 august 2023. Sunt Vladislav Badan, secretar responsabil adjunct al Comisiei de Admitere, USMF Nicolae Testenițanu. Pentru cetățenii străini, anul acesta sunt planificate 514 locuri. Aceste locuri sunt toate pe bază de contract cu taxă de studii în limitele taxelor stabilite de către și aprobate de către Senatul Universității. Cât privește cetățenii Republicii Moldova, reiterez că sunt disponibile 500 de locuri cu finanțare de la bugetul de stat, cele mai multe din acestea fiind oferite pentru programul de studii medicină, 440, și sunt planificate încă 628 de locuri pe bază de contract cu taxe de studii. Taxele de studii, în dependență de programul de studii selectat de către candidați, variază de la 19.300 lei până la 42.300 de lei.